Salutare tuturor și bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Bun, haideți să vă spun, să vă dau ceva din casă. Acolo, o lună și ceva, am primit o comandă la un instalator specializat în piscini, în leak detection, ca să creez un site. Zis și făcut, o plătit omul banii și am spus, domnule, eu îți fac site-ul, mă ocup și de partea de SEO, dar cam în 6 luni de zile, cam așa, aici estimăm, de aici începem să luăm comenzi. Bun, zis și făcut, surpriză. După o lună de zile când m-am uitat în SEMrush, am să vă arăt pe video, deja au început să rancheze, suntem pe pagina 3 sau 4, da? Pentru cuvinte cheie destul de competitivi, da? Și site-ul se încarcă bine, arată fain, clientul e mulțumit, ce să zic, dar să știți că e muncă. Da, așa e, când oamenii plătesc anumite servicii și plătesc cât trebuie și lucrurile ies ca lumea. Bun, până data viitoare aveți grijă de voi și nu uitați să zâmbiți.